Salutare toată lumea, sunt Cristi Flote și astăzi vreau să fac un info pe canal și anume lăsați-mi în comentarii cu da sau nu dacă vreți să vă arăt lumea mea de Minecraft, de survival și dacă ați vrea să fac serii cu ea când construiesc ceva nou și merge la minat și toate cele. Bun, și a doua chestie, vreau să vă spun dacă vreți să fac o serie cu noul joc apărut, Slither.io, uitați-l aici. De-abia a apărut și este foarte popular. Mulți youtuberi îl fac și da. Și aici să mă ziceți da sau nu dacă vreți să fac serie cu el. Și când îmi spuneți da pentru ceva și nu pentru ceva. Cam atât cu acest anunț. Eu am fost Cristi Flote și ne revedem data viitoare.